Bună ziua, dragi fermieri! Mă numesc Bogdan Mavrodin, sunt reprezentant al Tractor Sud și astăzi vom prezenta scarificatorul de la Maschio Gaspardo, model Artilio Magnum 307. Numele lui, 307, vine de la lățimea de lucru de 3 metri și 7 ancore. Ancore care intră la o adâncime de 70 de centimetri și folosește un tăvălug dublu cu dinți. Ancora care lucrează la o adâncime de 70 de centimetri și care are o prindere sudată pe cadru, nu prinsă cu bride cum era până la modelele anterioare, este formată din patru secțiuni de rupere, dalta tratată cu tungsten din oțel rapid forjat, cu sistem de schimbare rapidă și cu dublu sens, aripioarele laterale sau explozoarele de brazdă, de asemenea tratate cu tungsten, care au o lățime de lucru de 140 de mm și care se folosesc pentru a tăia rădăcinile la o adâncime de 50-60 de cm. Tăvălugul este unul dublu cu colți, este un tăvălug cu reglaj hidraulic, unul din cei mai mari tăvăluși din clasa acestui scarificator, acestei lățimi de lucru. Agresivitatea lui putându-se ajusta în funcție de tăvălugi. Putem să întoarcem unul dintre tăvălugi, astfel reglându-se agresivitatea.